Iepurele și broasca testoasă. Haide, Moș Căito, dă-te din drum! Mereu deranjezi! Ha, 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 ha! Ești atât de înceată încât când ajungi la serviciu este deja ora închiderii! Râse iepurele când o văzut pe testoasă. Mereu te legi de mine! Răspunse supărată broasca noastră. Și ce ai de gând să faci? Întrebă iepurele. Să ne întrecem într-o cursă și, dacă voi câștiga, vei înceta să mă mai superi, propuse testoasă. Cum era de așteptat, iepurele acceptă cu multă plăcere și, în timp ce se aflau la linia de start, îi spuse adversarii sale. Auzi, broască testoasă, înainte te credeam înceată, acum te cred înceată și puțin cam neghioabă. Cum te ți-a trecut prin cap să mă provoci la o cursă? Broasca testoasă îi spuse că era prea devreme să creadă că va câștiga. Niciun animal din pădure nu ar fi vrut să piardă asemenea cursă neobișnuită. Făcură chiar și pariuri. Arbitru dădu startul și iepurele se puse pe alergat, lăsând-o pe broasca testoasă în urmă, înconjurată de un mare, mare nor de praf. Of, ce zi călduroasă! Mă voi așeza la umbra acestui copac să o aștept pe broasca testoasă. Broasca va ajunge aici după câteva ore bune, gândi iepurele, fără să se poată opri din râs. Ce faci, draga mea? Vrei un morcov? E cam cald afară. Ai transpirat sau ai picături de ploaie pe cap? Întrebă în râs iepurele. Broasca testoasă, care își continua drumul liniștită, dar fără să se oprească o secundă, îi răspunse. Cineva râde la urmă, râde mai bine. Broasca asta nu e zdravănă. Crede că poate să câștige cursa. Ce imaginație are. Pah, ce somn îmi este. O să trag un pui de somn, își spuse iepurele. Când iepurele se trezi din somnul său profund, nu-i veni să-și creadă ochilor. Broasca testoase trecuse linia de sosire. Trăiască broasca! Trăiască broasca! Toți erau fericiți, mai puțin iepurele, care învățase o lecție dură și nu mai trebuia să o supere niciodată pe testoasă.